născut în 94, undeva prin vară, și nu m-a dus barza că atunci era gripa aviară. Am avut o copilărie grea, am zic unui, poate de-aia mi-am băgat adânc pula în gura lumii. Să nu vorbim de noroc că rămânesc cu toți panou. Tot timpul aveam ghinion când la cămin primeam cadou. Toți găseau jucării, nu-ți venea să crezi, numai eu găseam făină și pachete cu orez. Am avut muzica în sânge încă de când eram mic, doar că nu aveam pulsație în corp să pot să dau pe beat. Când mama mi interzicea ceva, începea criza. De la vârsta de 3 ani am avut contact cu priza. Mai târziu, cu 2 ani am fost scăpat din cărucior. Am căzut și m-am trezit la vecinul pe picior. Am crescut, am învățat, ținând mâna strâns pe coaie. Am învățat ce înseamnă beat-ul și rima pusă pe foaie. Eram ăia care vedeam peste jucării, care pe care zilnic trăgeam tare felul nostru, știi? Felul nostru de a fi era unul mai senin. Noi am fost artiști de când ne-au ieșit primii canini. Eram ăia care vedeam peste jucării, care pe care zilnic trăgeam tare felul nostru, știi? Felul nostru de a fi era unul mai senin. Noi am fost artiști de când ne-au ieșit primii canini. Am fost adus în 83 de o barză comunistă. Am luat viața în bot și apoi am dat-o la o muistă. Am început să am idei și o droaie de întrebări. Oare cât de tare m-aș bucura să împing o babă pe scări? Am vibrat pe primul beat venit din partea rapului. Am scuipat un pop în gură în ziua botezului. M-am născut rac, melancolic cu tupeu. Inundam apartamentul să mă simt în mediul meu. Cei 7 ani de acasă i-am făcut acasă. Viața n-a fost simplă, futui morții ei de barză. Am început să mă revolt pe când pula mi era penis. Mi-am bătut vecinul cu racheta lui de tenis. Din prima zi de școală mi-am dat seama că nu-mi place. Când i-am făcut la învățătoare cu ruciuri cu un set de ace. M-a scăpat mama în sticlă și am rămas acolo. Și la prima gură de aer mi-am tras albumul solo. Eram ăia care vedeam peste jucării, care pe care zilnic trăgeam tare felul nostru, știi? Felul nostru de a fi era unul mai senin. Noi am fost artiști de când ne-au ieșit primii canini. Eram ăia care vedeam peste jucării, care pe care zilnic trăgeam tare felul nostru, știi? Felul nostru de a fi era unul mai senin. Noi am fost artiști de când ne-au ieșit primii canini. Înregistrăm? Nu puteam să sar peste grop, erau tot la 2 metri. Și pentru că eram un copil cu mai multe idei decât centimetri, am încercat să am răbdare, numai că a fost fix pula. Cu cât eram mai mare, cu atât se îngroșa și gluma. Am învățat să not direct în curenții vieții. De-aia m-am mânicat de prea multe ori în obligații și pretenții. Cine se aseamănă se adună, e adevărat, te asigur. Tocmai de-aia stăteam eu încă de mic, tot singur. Cu ochii mari încercam să înțeleg tot ce mă înconjoară. Și acum cu ochii și mai mari încercam nu știu câtă oară. Au încercat să mă hrănească cu doctrină și credință și m-au convins că societatea e lăcomie contraființă. În final m-am adaptat, îți arăt eu cum se face, că eu înțep prin vorbe, nu îmbrăcat la 4 arce. Mă mințeam constant că toate erau greșeli și iluzii. Și în loc de oameni preferam lângă mine perfuzii. Noi eram ăia care vedeam peste jucării, care pe care zilnic trăgeam tare felul nostru, știi? Felul nostru de a fi era unul mai senin. Noi am fost artiști de când ne-au ieșit primii canini. Eram ăia care vedeam peste jucării, care pe care zilnic trăgeam tare felul nostru, știi? Felul nostru de a fi era unul mai senin. Noi am fost artiști de când ne-au ieșit primii canini. Eram ăia care vedeam peste jucării, care pe care zilnic trăgeam tare felul nostru, știi? Felul nostru de a fi era unul mai senin. Noi am fost artiști de când ne-au ieșit primii canini. Eram ăia care vedeam peste jucării, care pe care zilnic trăgeam tare felul nostru, știi? Felul nostru de a fi era unul mai senin. Noi am fost artiști de când ne-au ieșit primii canini.